Bună și bine ai venit sau revenit! Dacă ești pentru prima oară aici, numele meu este Miriam, sunt soția lui Liviu, mamă a 4 copilași și împărtășesc cu tine frânturi din viața mea de mamă. Astăzi aș vrea să-ți arăt care este rutina mea de dimineață, felul în care îmi petrec eu dimineața, de obicei înainte de a se trezi copiii sau cu unul dintre ei treaz pe lângă mine. Și pentru că ziua bună se cunoaște de cu seara, aș vrea să te invit să începem ziua de azi de seara de dinainte. Și te invit să vezi felul în care mi-am pus la culcare casa înainte de a-mi odihni eu trupul. Felul în care am făcut ultimele pregătiri pentru ca să mă asigur că dimineața aceasta va fi o dimineață frumoasă. Pentru că mâine dimineață să am un start bun, mi-am lăsat curățenie în bucătărie, în partea de jos a casei. Mi-am pregătit lucrurile din seara aceasta pentru ca mâine dimineață să pot să încep cu dreptul, nu cu stângul. Copiii dorm și, deși încerc să fac cât mai mult înainte să încep rutina de seară, prefer să las lucrurile pe jumătate făcute, să facem pregătirea copilor de culcare, să citim împreună Biblia și cărțile de seară și apoi eu mă întorc pentru câteva minute. Am încercat să prind câteva cadre, nu mi-a mult să îmi las bucătăria curată, dar cu siguranță dimineața mi-ar lua mult mai mult să le pun sau să am chiuveta plină de vaze murdare sau platurile neșterse. Așa că în seara aceasta un pas în plus face mult pentru mâine dimineață. Haosul dintr-o dimineață pur și simplu este ocolit prin faptul că în seara aceasta am decis să fac asta. Ne vedem mâine dimineață. Bună dimineața! Aș vrea să te invit împreună cu mine să-ți arăt care este rutina mea de dimineață pe care o urmez în perioada aceasta a vieții. Bineînțeles că tot timpul se schimbă și nu e o zi ca alta, însă acestea sunt în mare lucrurile pe care le fac într-o dimineață. De obicei, bebelușul se trezește pe la ora 6, așa că aceasta este ora mea de trezire. În dimineața aceasta însă încă nu s-a trezit și am reușit să fac câteva lucruri înainte să se trezească toată casa.
Am pus prima tură de spălat rufe și acum merg în bucătărie să scot vasele de la mașină de spălat, vase, și să încep pregătirea micului dejun. Am ieșit până afară să aduc niște roșii din solar și să îmi pun, sper eu, că ultima tură de bulion în cămară, să mi le așez. Mai am doar câteva planuri de pus pe iarnă și în sfârșit am ajuns la un sfârșit cu acest proces de umplere a borcanelor pentru iarnă. Este foarte plăcut să fac asta, însă în același timp e o perioadă așa de aglomerată și uneori pare nesfârșit pusul acesta pentru iarnă. Cu siguranță mă voi bucura din plin la iarnă pentru munca pe care am depus-o acum vara. Vom face treaba împreună. Și tot dimineața fac un lucru foarte important. Îmi verific meniul zilei, care l-am pus pe frigider, și mă uit la orarul pentru luna aceasta. Nu e nimic sofisticat, pur și simplu îmi printez în fiecare lună un calendar în care pot să scriu evenimentele importante. Dacă avem de plecat undeva sau vreo programare, mă asigur că știu ce se întâmplă în acea zi. Așa că verific ce am de făcut pentru prânz și pentru cină, dacă trebuie să scot carne din congelator, dacă trebuie să pun ceva la dospit, să știu încă de dimineață ce am de făcut. Despre acestea două liste este vorba și pentru astăzi va trebui să scot din congelator niște carne și mai pentru după masă o să și pun un aluat la făcut. După cum poate m-ați urmărit în ultima perioadă, ați observat că am liste pentru orice. Și pentru meniul săptămânal, și pentru luna care îmi stă în față, și pentru felul în care îmi fac curățenie în casă. Și parcă sunt prea multe liste de toate, pentru fiecare lucru pe care îl fac. Însă listele acestea nu mă fac să mă simt constrânsă, ci pur și simplu îmi dau claritate asupra zilei, asupra săptămânii, asupra lunii în care intru. Și dacă nu ați făcut niciodată asta, pur și
simplu îmi printez într-un format așa simplu luna aceasta e luna septembrie și mi-o printez și îmi notez ce am de făcut. Știți care e partea frumoasă? Este al doilea an în care am printat lună de lună aceste liste și partea foarte frumoasă e că atunci când îmi notez, nu îmi notez numai programările pe care le avem, ci îmi notez dacă am avut musafiri, dacă am ieșit undeva, dacă sunt evenimente din viață pe care le notez. Iar la sfârșitul anului e așa de frumos că am un fel de jurnal foarte schițat și ne uităm împreună ca familie și zicem, wow, parcă am și uitat că în februarie am fost la Brașov sau parcă am uitat că în mai am avut un eveniment așa de frumos de familie. Și sunt aceste foarte simple orare lunare care pot fi păstrate ca o amintire. Și deși îmi place mult să-mi scriu propriul jurnal, acestea au un altfel de păstrare a amintirilor. Mai scurt, mai concentrat și totuși ne putem uita împreună și să vedem ce frumos a trecut un an, de care evenimente am avut parte și cum am păstrat amintirile. Și o scurtă idee, pentru că timpul meu expiră și trebuie să merg sus ca să-mi închei această rutină de dimineață, urc sus, aerisesc casa și fac paturile și adun ce mai trebuie adunat ca să las partea de sus a casei curată. Mi-a poate 5 minute, dar țin mult să fac asta înainte să-mi încep ziua. Așa ca și un gând înainte de a urca sus, e că listele despre care vorbeam și care îmi sunt ca niște ajutoare, ca niște bastoane pe parcursul zilei, a săptămânii, a lunii. Mă gândeam aseară că e ca și cum spune cuiva care deține o firmă, păi, la ce trebuie contabilitatea? De ce tot îți faci atâtea calcule? De ce tot îți faci atâtea programe? Și la ce trebuie contabilitatea? Așa cred că e și într-o casă. Dacă îmi țin contabilitatea felului în care îmi folosesc timpul, felului în care îmi organizez zilele, săptămânile și lunile, nu înseamnă că am cumva o putere asupra fiecărui moment din ziua care îmi stă în față, ci pur și simplu mă ajută să am claritate asupra zilei. Mă ajută să știu unde pierd poate timp, unde ar trebui să învăț, să fiu mai organizată și știu foarte bine. Încă de când am început acest canal de YouTube, i-am pus numele O mamă ca tine, A Mother Like You, pentru că fiecare dintre noi avem multe asemănări, însă avem foarte multe lucruri diferite. Și dimineața mea s-ar putea să nu semene deloc cu dimineața ta. Și felul în care mă organizez ziua s-ar putea să nu semene deloc cu felul în care tu îți organizezi ziua. Ce aș vrea însă e nu să te uiți la viața mea și să zici, ea poate că, sau da, bineînțeles că are astfel de dimineți pentru că, ci am ales să fac acest lucru pentru ca să te inspire. Și eu, la rândul meu, mă uit la mame din întreaga lume care își arată felul în care își organizează casa și am învățat așa de multe de la alte mame. Și mă uit cu drag și cu bucurie la felul în care își organizează sau își planifică ziua, diminețile, pentru că așa învățăm. Așa am învățat și eu de la altele și poate te ajută să vezi felul în care eu me le organizez ca să înveți și tu. Ca să spui, nici nu m-am gândit la felul acesta în care aș putea să petrec dimineața. Și dacă tu ai un fel în care ți-o petreci, atâta vreme cât o facem cu înțelepciune, atâta vreme cât casa noastră câștigă și are un mare câștig din felul în care noi, ca mame, ca femei, ne organizăm diminețile, ca
O femeie înțeleaptă care să-și zidească casa. O femeie înțeleaptă care se trezește înaintea casei ei ca să poată să aibă o zi bună, productivă. Așa că voi urca sus să-mi închei această rutină de dimineață și te iau cu mine împreună pentru ultimele minute ale dimineții. Sunt părți ale dimineții mele pe care nu ți le-am arătat. Bineînțeles, sunt momente speciale de familie pe care am hotărât să le păstrez doar pentru noi. Însă, ca și orice mamă, trezitul copiilor, îmbrăcatul lor, pregătitul lor, știi despre ce vorbesc. Așa că acum voi face paturile și voi aerisi camerele și așa mi închei dimineața. Și ultimul lucru pe care îl fac e să pun acest robot care aspiră. Îl am de mulți ani. Nu este foarte bun. De fapt, nu adună numai praful. Dacă este mizerie, nu mă ajută. Doar dacă îl pun zilnic, adună praful de sub paturi, de pe lângă din încăpere și asta îmi prospetează camera și mi este foarte folositor.